Dacă totul în jur s-ar spulbera și-ai rămâne doar cu inima ta, ce comori ai putea găsi în ea? Te-ai simți bogat sau nimic n-ai avea? Dacă norii negri te vor acoperi, drumul vieții nu-l vei putea zări. Oare pașii tăi se vor îndrepta spre adevăr sau în minciuni vor alerga? Nu știi, încă n-ai aflat, răspunsul e în mâna celui ce te-a creat. Nu vei tu să te regăsești în a lui prezență, să te odihnești. Dacă oamenii te vor părăsi, iubirea lor nu vei mai primi. Fericirea ta se va tulbura sau prin laude te vei bucura. Dacă mintea te va condamna pentru fapte ce nu le poți uita, oare teama va cuprinde ființa ta sau în pace vei găsi iertarea ta? Nu știi, încă n-ai aflat, răspunsul e în mâna celui ce te-a creat. Nu vrei tu să te regăsești în a lui prezență, să te odihnești. Nu știi, încă n-ai aflat, răspunsul e în mâna celui ce te-a creat.